diversitatea înseamnă a fi diferit. Și atunci de ce ni se cere tuturor să fim la fel, să avem aceeași culoare a pielii, să ne comportăm ca niște roboți când e așa frumos să fii diferit, să ai tradiții diferite, să te exprimi în alt mod? Fiecare om are propria individualitate. Suntem originali, însă, dintr-un anumit motiv sau altul, preferăm să-i copiem pe ceilalți, să nu arătăm exact ceea ce simțim sau gândim cu adevărat. Este vorba, probabil, de teama de a nu ieși în evidență și de a fi diferit. În zilele noastre, a fi diferit capătă deseori o conotație negativă, în sens că nu se referă la o persoană originală și deosebită, ci la una care este incapabilă să fie la fel cu ceilalți, de a se integra, mentalitatea care este de astfel una total greșită. După părerea mea, a fi diferit înseamnă a fi pus deoparte pentru ceva mai mult decât poate cuprinde cerul și pământul. A îndrăzni să poți spune nu când toți strigă într-un for da. Un om diferit rar poate fi înțeles de ceilalți. Uneori, lucrurile pe care le face sunt considerate inutile și extreme pentru ceilalți. Dar tocmai aici este frumusețea și unicitatea. Da, suntem de etnii diferite, avem tradiții diferite, simțim și gândim diferit, dar asta nu înseamnă că suntem mai buni sau mai răi decât ceilalți. Suntem oameni, în primul rând. Avem atât calități cât și defecte. Ca orice muritor, iubim, urâm, suntem veseli, suntem triști, simțim, experimentăm, trăim. Suntem diferiți și totuși asemănători, iar asta constă în miracolul vieții. Iar eu vă spun cu mare drag în suflet, îndrăzniți să fiți diferiți.